Hei, eu salut, bine v-am găsit la un episod. Știu că n-am mai postat de mult, dar nu prea am timp. Astăzi ne vom juca Frag 2020. Ne-am lăsat de Brawl Stars, stați puțin. Da, băi, ne vom juca acel joculeț frumos. Deci, m-am lăsat de Brawl Stars, nu m-am mai jucat Brawl Stars. Mamă, ce fain e. Da, ia să-mi pun și eu o poză faină de profil. Bă, uitați cât am eu aici. Hop. O să mi-o pun pe asta cu șerpi. Așa, avatarul meu. Și hai să-i dăm. Stai. Un loc nou. Battle. Stai, cancel. Să... Da, nici n-am, bă. N-am gemuri. Hai. Sunt un pro pe acest joc. Cu cine mă dă? Cu asta cu șerpi? Fain. Deci asta cu șerpi are gloanțe infinite, după cum vedeți acolo. Și îmi place super, la nebunie îmi place. Wow! Dacă vă întrebați de ce eu aveau mai puțin ca noi, aici sus, la roșu, explicația este că noi avem mai multe trofee ca ei. Hop. Să mă omoare! Da, m-a omorât. Șerpi. Când scotul? Bă, m-a luat ăla! M-a luat ăla! Ăsta. Hop. Ăștia nu se numesc brawler, se numesc fragări. Hop. Mamă, 4. Gata. Și noi trebuie să omorâm țintele astea. Altceva nu trebuie să facem. Ăsta are 99 de gloanțe. Nu le are infinite, de totuși are 99 de gloanțe. Hop. Fac ravage. What? Așa de repede? Pe meu șarpele. No way. Cum sar? Jocul ăsta nu se poate sări numai dacă ai ultimată. De exemplu, uitați, ne luăm pe... Cine e asta? E Cleo și asta are superputerea de a sări. În rest, nu se poate face nimic. Așa, ne luăm pe asta. Hop. Șerpi. Am câștigat. Victory. Așa, și aici ne dă plus 47 de trofee. Dăm de aici. Super. Ai, asta e drag.
Hop. Hop. Intrăm aici. Avem full. Hop. Eu cred că nu mai trebuie să upgradăm pe aia. Îl upgradăm pe ăsta. Hop, l-am upgradat. Uitați să dați un like, un share și un subscribe, abonați-vă la canal. Cred că nu mai este nevoie să zic abonați-vă la canal, pentru că voi nu vă abonați pentru că nu postez videoclipuri așa de des și nu aveți ce vedea pe acest canal, dar dacă nu pot, dacă chiar nu o să mai postez nimic, o să mă las de YouTube și na. Atât a fost cu povestea mea. Hop. Eu upgradăm pe toți. Stai, câte... Nu mai upgradez. Că nu vreau să-mi stric banii. Bun, ne uităm la o reclamă și... Da... Continuăm episodul. Bun, băi. 4 iteme. 1. What? Nu cred. Nu cred în nou. Am uitat și cum. What? Bă. What the fuck? Frate, nu cred că nu are, că și el să joacă acest joc. Amândoi ne-am lăsat de Brawl Stars. Mamă. Deci nu vine să cred. Uite, ăla e legendar. Magicianul ăla. Hai, să mă dai cu aia nouă, Da, bă, cu aia nouă m-a dat. Ce fain trage! Gata, am viață. Așa că ne dăm din first person. Mamă, da, ne omoară de... O luăm pe asta cu șerpi. Hop. Bă, ador faptul că am gloanțe infinite.
Bă, dar unde-s? Așa. Scuzați-mă că nu vorbesc, dar sunt prea concentrat pe jocul ăsta. Jocul ăsta este foarte ușor, adică faci trofeile instant. Adică azi fratele meu a făcut 1000 de trofee și pe Brawl Stars durează ceva să faci 1000 de trofee pentru mine. Și eu am făcut 1000 de trofee. Okay. Câștigăm. Gata, am câștigat. Ba nu! Pierdem! What? Nu pot să cred. Nu pot să cred că pierdem. Bă, alo, cum să pierdem? Sunteți proști? What? Maro. Ba, câștigăm sau pierdem? Ce naiba? Am câștigat, yes. Dar ați văzut că era să pierdem. Bun, fraților, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa! Stați puțin, poate îmi dă ceva și... Da. Bun. Bye. Ba nu, stați-vă. Deci, asta. Bun.